Mulțumim Domnului pentru însoțirea și harul care ne-a dat acolo împreună. Salutul care ni l-au dat și au dat bisericii este din Apocalipsa 22 cu versetul 12. Iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după faptele lui. Domnul să fie slăvit. Cuvântul a fost un cuvânt minunat, i-am bucurat în cântare. Și în cuvânt, cum spune cântarea care cântăm noi. S-a vorbit despre minunile lui Dumnezeu, despre ceea ce Dumnezeu a creat, despre ceea ce Dumnezeu a făcut pentru noi, ca omul să fie împlinit, să fie bucuros pe pământ. S-a vorbit și despre voia lui Dumnezeu cu privire la noi. Să luăm jugul lui Hristos. Domnul Iisus spunea, nu s-a amintit. Învățați de la mine, spunea Domnul, că sunt blând și smerit cu inima, și luați jugul meu, spune mai jos, luați jugul meu, căci este bun. Și sarcina mea este ușoară. S-a vorbit și despre aceasta și s-a vorbit și despre ajutorul lui Dumnezeu care îl dă în încercare, care îl dă în probleme și în necazuri. Ajutorul lui Dumnezeu care vine. Și se citea cuvântul din Romani, că pe de altă parte știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc mântuirea lui Dumnezeu, și anume pentru cei chemați după voia sa. Sâmbătă am fost plecați cu tinerii la o întâlnire de tineret, întâlnirea regională, care o avem o dată pe lună, și sâmbătă seara am fost la Covăsânt. Cuvântul Domnului a fost adus de un frate păstor din Nătlac, și se citea din plângerile lui Ieremia, capitolul 3, de la versetul 26, 27 și 28. Bine este să aștepți în tăcere ajutorul Domnului. Este bine pentru om să poartă un jug în tinerețea lui. Să stea singur și să tacă, pentru că Domnul l-a pus pe grămadă. Și să-și umple gura cu țărână și să nu-și piardă nădejdea. Să dea obrazul celui ce lovește și să se sature de ocări. Cuvântul lui Dumnezeu a fost frumos și acolo și se vorbea despre jugul ascultării, jugul ascultării de părinți, jugul ascultării de biserică și jugul smereniei, jugul pocăinței și jugul pe care Domnul vrea să-l purtăm, să ne ferim de poftile firii pământești. Acesta a fost cuvântul. În această seară s-a citit un cuvânt și e un cuvânt frumos și spune aici ca titlu Tânărul bogat. Și m-am gândit la acest tânăr. Și poate că noi de multe ori îl luăm ca exemplu acest tânăr. Ne uităm la el și vedem că este bogat, este tânăr și este și temător de Dumnezeu. Și m-am gândit că noi, acea tineri, de multe ori suntem visători. Și am vrea să fim bogați, am vrea poate că să nu mai mergem la serviciu, să avem afacerea noastră și să fim liniștiți. Să nu ne mai trezim dimineața, să nu mai lucrăm de noapte pentru unii. Și să fim liniștiți. Tânărul acesta, cu el, îmi spune că avea cam tot ce-i trebuia. Era tânăr și bogat. Un lucru foarte frumos, nu? Și am vrea să avem prieteni din ăștia. Prieteni din ăștia. Am vrea să avem. Poate și fetele ar vrea să aibă așa prieteni care se le cheme în oraș, la un suc. Un tânăr, și tânăr, și bogat, și credincios. Parcă am vrea să avem așa prieteni, nu? Dar nu totdeauna ceea ce vedem noi, vede și Dumnezeu. Nu totdeauna ceea ce ni se pare noi nouă, frumos și apreciem și spunem că e un lucru bun, nu totdeauna Dumnezeu dă nota 10. Noi dăm nota 10, dar Dumnezeu parcă în textul acesta dă o notă mai mică. Mai lipsește un lucru. Și parcă toate aceste lucruri sunt un zero. Și că acest tânăr să aibă valoare în fața lui Dumnezeu, mai trebuia să fie un unul. Să-l aleagă pe Domnul. Să se leapede de sine, să-și ia crucea și să urmeze pe Domnul. Să se despartă de bogățiile acestea. Vedem că spune așa. Tânărul i-a zis toate aceste porunci. Și Domnul i-a spus poruncile care, dacă le-a păzit, toate aceste porunci le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Și el mai îmi punea o întrebare.
ce mai lipsește? Și m-am gândit la noi, ca tine, ca și copii, adolescenți, nu chiar copii, ne uităm la noi. Și eu și alții, la rândul lor, în adolescență, s-au uitat la ei. Și ne întrebăm, oare cine mai lipsește? Venim la biserică, facem lucrarea lui Dumnezeu, suntem copii cu minți, nu facem prostii cum fac cei din lume și așa mai departe. Suntem în locul nostru, oare cine mai lipsește? Suntem bine așa cum suntem. Și poate că trec ani și lucrul acela care ne mai lipsește, îl amânăm. Pe zi ce trece, îl amânăm. Amânăm lucrul acesta. Un lucru mai lipsește. Este bine că suntem în casa lui Dumnezeu. Este bine că slujim. Este bine că cântăm, ca și tine. Dar mai lipsește un lucru. Și lucrul acesta este foarte important. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus îi spunea să lase lumea. Să lase planurile care le avea El pentru lumea aceasta. Legăturile să fie rupte. Și să se pună la dispoziția lui Dumnezeu. Un cuvânt frumos a fost și la Iacobin și pe mine sincer m-a cercetat și tot m-am gândit să iei acest jug. Acest jug în tinerețe, că așa spune acolo cuvântul în Ieremia. Jugul acesta să-l iei în tinerețea ta. Și cum să-l porți, acest jug? Cum să-l porți? Să-l iei tot timpul în spatele tău. Să porți. Pentru că Domnul a spus că sarcina nu-i grea. Și m-am gândit că acest jug se folosește, fizic vorbind, din plan material, se folosește, atrage căruța. Atrage căruța. Carul, mai bine zis. Carul cu boi, cu bivoli. Așa se folosea mai de mult. Și de multe ori ca tine, vedem, ca tine. Uitați că astăzi s-au implicat mult tineri. Să tragă la lucrarea lui Dumnezeu. Să se implice. Dumnezeu asta dorește de la noi. Putem să spunem că jugul acesta poate să fie un jug în care să ne implicăm în lucrarea lui Dumnezeu. Dar jugul acesta, lucrul acesta, un jug, jugul acesta mai lisea acestui tânăr bogat. Un lucru mai lisea. Acest jug. Acest jug. Să se lapere de sine. Și m-am gândit că atunci când ai jugul acesta, dacă ați văzut, poate, pe la țară sau filmulețe, cum trag boi la car, mie îmi place să mă uit, și am văzut că boii când trag, au capul plecat. Când trag în sarcină, au capul plecat. N-am văzut niciunul cu cap în jug și să stea falnic. Nu. Atunci când facem lucrarea lui Dumnezeu ca tine, este un lucru foarte important. Și eu am încercat să îl respect și să mă țin de el. Și cred că toți trebuie să facem lucrul acesta. Atunci când faci lucrarea lui Dumnezeu, când ajungi și participi la lucrarea lui Dumnezeu, să ai capul plecat. Să nu cumva să spui inima ta, dacă spui și la alții, atunci e mai grav. Dar inima ta. Să nu cumva să spui, vai, ce bine a cântat astăzi. Vai, ce bine a mers lucrarea, că am fost eu aici. Că nu cumva în jugul lui Hristos să ai capul plecat. Nu se poate. Tu nu ești în jug. Și ca frate, și ca soră. Orice ce facem, facem pentru slavă lui Dumnezeu. Și atâta timp cât suntem cu capul plecat, putem să stăm în jug. Am mai văzut? Tot pe internet am văzut și bivoli legați la car, dar care țineau capul sus. Și ăștia mai deau și din picior, mai se întorceau, mai cam făceau probleme. Dar ăștia nu erau în jur. Ăștia erau legați în spate la căruță. Erau și la lucrare. Făceau și lucrarea lui Dumnezeu, putem să spunem. Dar să știți că nu ajutau cu mare lucru. Ba mai mult, o și încurcau, că n-avea cum să tragă. Când te trăgea pe spate, că poate să mai dădea înapoi animalul. Așa și noi în lucrarea lui Dumnezeu. Când avem o părere prea înaltă despre noi, atunci când credem că suntem cineva, măcar că nu suntem nimic, atunci nu ajutăm lucrarea lui Dumnezeu cu nimic. Nu suntem în jugul Domnului Iisus. Și asta vrea Domnul pentru noi. Jugul acesta. Și eu când m-am gândit, eu m-am gândit pentru mine. Oare sunt eu în jugul acesta? Jugul acesta, jugul răbdării, se vorbea azi dimineață. Jugul acesta al răbdării. Să răbdăm. Jugul umilinței. Să știți că să stai în jug nu ușor. Și nu-i simplu. Nu-i simplu. Bivolii se spunea, și spuneau bunicii mei mai de mult, că le place foarte mult apa. Și când îi scăpau din jug sau lăsau un pic liber și vedeau apă, direct în apă mergeau. Că acolo le plăcea. Și nimeni scotea de acolo. Foarte greu. Dar n-am auzit să spună bunicii mei, și n-am auzit, nici n-am văzut, ca atunci când îl scoate din graj pe bivol, să meargă de bună voie în jug, să intre el singur. N-am auzit. Nu cred că există așa ceva. Pentru că jugul nu este ceva plăcut.
Să fii smerit este un lucru frumos și bun. Dar parcă de multe ori nu ne place. Să stăm în jugul acesta al așteptării. În jugul acesta al umilinței. Și este bine pentru un om să stea în jugul acesta. Și Domnul să ne dea înțelepciune. Domnul să ne mărească și credința. Și să ajungem la această stare de sfințenie și să putem să facem lucrarea lui Dumnezeu cu lepădare de sine. Spune aici cuvântul lui Dumnezeu așa. Când a auzit tânărul vorba aceasta, a plecat foarte întristat, pentru că avea multe avuții. Dumnezeu ne face chemarea aceasta pentru a sluji și a trage la carul acesta lucrării lui Dumnezeu. În primul rând ca tine și apoi și ca frațiu, ca membru în biserică. Dumnezeu ne cheamă. Și nu cred că există cineva care să nu aibă o lucrare în casa lui Dumnezeu. Chiar dacă nu e vizibilă, chiar dacă poate nu o vede nimeni, trebuie să tragem. Pentru că asta a spus Domnul. Să tragem la jugul, să tragem la lucrarea aceasta. Să punem umărul la lucrarea Domnului. Și m-am gândit că acest tânăr a plecat întristat. Și poate de multe ori cuvântul care se dă de multe ori ne întristează. Poate că citim cuvântul lui Dumnezeu și rămânem întristați. Poate să fie și așa ceva. Să rămânem întristați. Că vedem că și nu suntem unde ar trebui să fim. Și ar trebui să fim. Asta e o întristare bună. Dar să nu cumva să fim împotrivitori cuvântului. Am întâlnit tineri care au înțeles cuvântul, l-au citit, l-au studiat și nu au putut să-l creadă. Asta nu se poate. Nu știu, nu sunt de acord. E altfel. Se interpretează altfel. N-au putut. N-au avut acea pace și acea bucurie. Și au rămas întristați. Pentru că n-au putut să primească adevărul așa cum este scris. Dar Domnul să ne lumineze. Domnul să ne dea această înțelepciune să primim ca tineri, ca frați, să primim cuvântul lui Dumnezeu așa cum este scris. Spune cuvântul lui Dumnezeu așa. În versetul 23, Iisus a spus ucenicilor Săi, adevărat vă spun că greu va intra un bogat în împărăția cerului. Și odată m-am gândit la cuvântul ăsta, de multe ori noi căutăm să avem și nu cred că este rău să avem. Să avem gălșug de rană, de îmbrăcăminte, avem. Dar vedem că există un pericol. Când avem, putem să fim cuprinși de îmbuibare. Putem să fim cuprinși de nepăsare. Și să știți că este scris în Cuvântul lui Dumnezeu despre Israel care era într-un jug și el s-a îngrășat. Și jugul acesta a crăpat. Pentru că Dumnezeu i-a binecuvântat. A crăpat jugul acesta al umilinței și au ajuns să se întoarcă împotriva lui Dumnezeu. Domnul să ne dea înțelepciune. Și o să vedem care este calea neprihănirii. Și o știm. Numai să vrem să mergem pe ea. Și Domnul să ne ajute. Și spune aici cuvântul lui Dumnezeu. Vă mai spun iarăși că mai ușor este să treacă o cămilă prin uneciile acului decât să intre un bogat în împărăția lui Dumnezeu. De bine m-a frământat mult cuvântul acesta. Și m-am gândit oare chiar așa de greu să fie pentru un om bogat să intre în Împărăția lui Dumnezeu? Să fie sărăcia un criteriu pentru a intra în Împărăția lui Dumnezeu? Să fie sărăcia un criteriu? Eu cred că nu. Domnul Iisus spunea, ferice de cei săraci în Duh. Ferice de cei săraci în Duh. De cei care au nevoie și au nevoie de Domnul. Și vor tot mai mult să guste din Domnul. Pentru ăștia e ferice. Dar cred că dacă avem bogății, suntem într-un pericol. Cei care sunt bogați, pot să fie într-un pericol. În a-și pune încrederea, pentru că răspunde cuvântul, în bogății. Și pentru aceasta avem de luptat. De luptat împotriva noastră, ca să ne aducem aminte că cel ce este la cârmă este Domnul. Și mi-aduc aminte de o întâmplare. Doi tineri, sigur, erau mai lipsiți, erau la început de drum și tânărul se plângea și spunea, hai, că e greu.
E greu căsnicia, uite, cum e ajunsuri. Noi suntem săraci, noi suntem săraci. E foarte greu, e greu. Și soția îi spune, noi nu suntem săraci. Și cum nu suntem săraci? Suntem săraci, cum că nu avem, uite. Nu suntem săraci. Noi suntem bogați pentru că l-avem pe Domnul. Și omul acela, fiind un om din lume, a rămas uimit. Și cum se poate? Uite soția să spună așa ceva. Ei sunt bogați, deși nu au. Deși sunt săraci. Așa vedem că săraci. Dar sunt bogați că l-au pe Domnul. Soția avea acea bucurie inimă că l-are pe Domnul. Și era liniștită. Pe lângă că soțul era tulburat. Era tulburat că sunt pe neajunsuri. Dar Dumnezeu ne cunoaște. Și știe să rezolve și problemele acestea. Domnul să fie binecuvântat. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că ucenicii când au auzit lucrul acesta au rămas uimiți de tot și au zis. Cine poate să intre, cine poate atunci să fie mântuit? Și Iisus a uitat țintă la ei și le-a zis. La oameni lucrul acesta este cu neputință. Dar la Dumnezeu toate lucrurile sunt cu putință. Avem multe de schimbat în noi, poate. Încă să ajungem, cum spunea Pavel, la desăvârșirea credinței noastre. Să putem să spunem că suntem sus. Suntem desăvârșiți. Încă mai avem de luptat. Încă mai avem de schimbat, poate, în viața noastră. Încă mai avem de luptat împotriva noastră înșine, a firii pământești. Cuvântul lui Dumnezeu spune, chiar dacă ne vedem slabi, chiar dacă spunem, Doamne, cum vom intra în Împărăție, așa cum vedem sfințenia lui Dumnezeu și ne uităm și la noi, parcă suntem nevrednici pentru ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru noi. Dar avem această încurajare din partea lui Dumnezeu. Ce este cu neputință la oameni, este cu putință lui Dumnezeu. Dumnezeu poate să ne pregătească pentru ziua întâlnirii cu El. Nu știm cum. Nu știm. Azi dimineața se vorbea despre încercare, care face bine, care este după voia lui Dumnezeu, care te pregătește pentru întâlnirea cu Dumnezeu. Și așa poate Domnul să ne pregătească. Nu știm. Dar știm că ce este cu neputință la oameni, Dumnezeu va împlini. Și Domnul să fie binecuvântat pentru aceasta. Mai vreau să citesc un cuvânt. Și cuvântul acesta spune așa. Pentru că în casa lui Dumnezeu, cu toții vrem să fim folositori lucrării, folositori în casa Domnului. Și spune la 2 Timotei, capitolul 2, de la versetul 20, spune așa. Într-o casă mare nu sunt numai vase de aur și de argint, ci sunt și de lemn și de pământ. Unele sunt pentru întrebuințare de cinste, iar altele pentru întrebuințare de ocară. Deci dacă cineva se curățește de acestea, va fi un vas de cinste, sfințit, folositor stăpânului său, destoinic pentru orice lucrare bună. Și versetul 22 spune așa. Fugi de poftile tinereții și urmărește neprihănirea, credința, dragostea, pacea, împreună cu cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Vedem că într-o casă mare, spune cuvântul, sunt mai multe feluri de vase. Și acum să ne uităm la noi. Vedem că vasele acestea de aur, de argint, sunt puse lucruri de preț. Și aceste vase sunt vase de cinste. Și poate că mai sunt și vase de ocară. Vase în care nu se dă așa mare importanță. Dar cuvântul lui Dumnezeu spune că dacă cineva se curățește, poate să fie un vas de cinste. Dintr-un vas de ocară, dintr-un om, poate nebăgat în seamă, dintr-un om, poate disprețuit, dintr-un om care, am spune, nu știm ce va fi cu el, nu știm ce va fi în viitor. Dumnezeu poate să ridice și Dumnezeu poate să facă un vas de cinste. Și noi ne rugăm ca Domnul să ridice tineri destoinici pentru lucrarea Lui. Tineri care să ducă mai departe de vă și să trăiască în sfințenie. Și asta ne rugăm la tine. Dar există o luptă. Și este o luptă. Și vedem lupta aceasta din exterior. Și, Doamne, parcă e greu când mai sunt și lupte din interior între noi. Domnul să lasă această unitate. Și vorbesc în mod special la tine. Și la frate. Să lase Domnul această unitate. Pentru ca să putem să fim vase de cinste, folositoare în lucrarea lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute. Și spune aici, cum poți să fii un vas de cinste, cum poți să fii un vas folositor? Și spune că să fugi de poftele tinereții și să urmărești neprihănirea. Să urmărești credința, să urmărești dragostea,
să urmărești pacea. Dar nu singur, nu de unul singur, ci spune aici, împreună cu cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Vedem că condiția ca să fii un vas de cinste, un vas folositor în lucrarea lui Dumnezeu, nu este ca să fii despărțit de biserică. Nu este ca să fii tot timpul plecat, încoace și încolo, și să n-ai un loc al tău. Un loc unde să fii cu frații în părtășire. Spune că să urmărești aceste lucruri cu cei ce caută pe Dumnezeu dintr-o inimă curată. Și cu oamenii aceștia, eu cred că găsim biserică. Altundeva nu-i găsim. Nu-i găsim afară, nu-i găsim altundeva. Nu-i găsim la școală, nu-i găsim la servicii. Să-i urmărim pe oamenii aceștia. La rugăciune, vineri seara, luni seara. Așa urmărim pe acești oameni care vin și stau înaintea lui Dumnezeu. Domnul să pună această dorință de rugăciune. Ca să fie un vas destoinic, fără rugăciune, nu știu cum putem să fim. Să ne curățim, să rămânem în sfințenie, nu știu cum se poate. Dar atunci când căutăm rugăciunea, când căutăm aceste părtășii cu frații, atunci putem să fugim și de aceste lucruri. Și să le urmărim. Și să le avem în inima noastră. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Vreau să citesc un cuvânt. Și era vorba de jug. Și în 2 Corinteni, capitolul 6, mai există un jug. Un jug pe care tinerii astăzi îl acceptă și îl iau asupra lor. Și spune în capitolul 6, versetul 14. Nu vă înjugați la un jug nepotrivit cu cei necredincioși. Căci ce legătură este între neprigărire și fără de lege? Sau cum poate sta lumina cu întunericul? Mai există acest jug al prieteniei nepotrivite. Și poate că la școală e greu să n-ai pe nimeni. Îmi aduc aminte când am început școala, sigur, nimeni nu a venit să spună, eu sunt pocăit. Nu a venit nimeni să spună. Și timp de, cred că o lună de zile, nu m-am dat seama că e nimeni pocăit acolo. Am stat singur din clasă. Dar după un timp, după ce am mai trecut vreme, am găsit pe colegul meu, cred că stătea aproape de mine. Și nu știu cum, nu mai țin minte, cum am descoperit că și el e pocăit. Și a rămas de mine. După aia mi-i spune și altul. Și altul, și altul. Și când am văzut câți pocăiți avem în clasă, am rămas uimit. Și am zis, cum se poate așa ceva? Cum să fie ăștia pocăiți? Că nu au dat dovadă, nu s-au văzut. Între timp, colegii se uitau la mine și ziceau că băiatul ăla e ceva ciudat cu el. E un băiat ciudat. Păi el nu vorbește că noi, nu vine cu noi să joace cărți. Să... Și oamenii au văzut deosebirea. Și au văzut acest lucru. Și am văzut și eu. Și parcă acolo unde ne-a pus Dumnezeu să fim. Să nu căutăm aceste prietenii. Că hai să ne integrăm, hai să ne cunoaștem. Hai să fim și noi împreună. Să căutăm acest jug al prieteniei. Că e un jug până la urmă. Că până la urmă mereau prin bar și făceau alte lucruri care nu sunt potrivite. Așa vreau să facă unii dintre ei. Și cu totuși că se numeau penticostal. Și au făcut... N-au făcut cinste. N-au făcut cinste penticostalilor. N-au făcut deloc. Dar Domnul ne spune astăzi să avem grijă cu cine ne împrietenim. Așa e cuvântul. Și cu mult mai mult nu vorbim de jugul căsătoriei. Asta se știe și știm cu toții să nu ne jucăm la un jug nepotrivit cu cei necredincioși. La un jug pe viață. Ăsta e un jug foarte greu, cred. Dar Domnul astăzi ne învață că nu putem sta împreună cu întunericul. Nu putem sta împreună cu întunericul. Și mi-aduc aminte de la lucru, aveam o colegă, era, nu era, de 25 de ani, era în vârstă, și mi-era așa, cum să vă spun, greu să mă duc la ea când avea intervenții, când avea probleme la mașină, pentru că asta vorbea de urât și foarte, mă deranja foarte tare și vorbea când pe unul, când pe altul. M-am negrăjit multe zile cu ea, că n-am știut ce să-i fac, ce să zică de ea. Dar până la urmă, i-am spus, te rog frumos să taci. Uite, nu-i bine ce faci. Ce treabă avem noi ce face la ziua? Te rog când îți iau aici să nu mai înjuri, nu mai vorbești urât și te calmezi. Dacă nu, eu plec. Te lăsa aici. Și uitatea la mine, a crezut că am ceva probleme. Da?
Până la urmă s-o calma. Cu greu, dar au început să se calmeze. Dar sigur că nu ne apreciază astfel de oameni. Și o spuneau colegii, vai, Denis, n-ai știut cu ce vorbește fata asta despre tine, că am pus-o la disciplină, să spunem așa. Dar să știți că în interiorul lor, în inima lor, se întâmplă și știu că nu-i bine ce fac. Și am vorbit pe ea și am spus, crezi că e bine ce faci? Păi nu, mergi la biserică. Păi mergeam, dar nu mai mă duc acum. Și am simțit așa că și-a dat seama că nu este chiar bine ceea ce face, ceea ce spune. Și Domnul poate să schimbe ei. Chiar dacă poate de multe ori noi n-avem speranță, să spunem, pentru omul ăsta nu cred că să mai face nimic. Dar Domnul poate să lucreze. Domnul poate să lucreze. Și chiar să avem această îndrăzneală. Să nu stăm împreună cu cei care sunt în întuneric și care ne influențează în mod negativ. Și întunericul acesta să nu pătrundă în inima noastră. Să fugim, să plecăm de lângă ei. Sau dacă nu, să le spunem ceea ce trebuie spus. Cu respect și credem că Dumnezeu așa ne dă biruință. Să fim o lumină. Să fim o lumină, să luminăm și pe ceilalți. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Și cred că cel care caută pe Domnul dintr-o inimă curată, cel care se silește, pentru că unii spun, e foarte greu să împlinești chiar tot, e foarte greu. Și am auzit tineri, e greu să fii chiar, așa cum spune Biblia. Pentru cel care are dorință, pentru cel care este sincer, pentru cel care îl cheamă pe Dumnezeu dintr-o inimă curată, eu zic că nu este greu. Dacă are această dorință, Domnul vine în ajutor. Dacă noi ne apropiem de Dumnezeu, Dumnezeu a promis că se apropie de noi. Și credem că Dumnezeu va da biruință. Și vrem să ne rugăm pentru tine. Că Domnul să dea biruință în lumea aceasta în care trăim murdară, în lumea aceasta care provoacă pe tineri în a se depărta de Dumnezeu, prin anumite lucruri și tinerii poate că sunt tentați să vadă cum îi, oarecum, mai ales în anii adolescenței, dar ne rugăm că Domnul să dea protecție, că Domnul să dea ajutor și Domnul să-i păzească de cel rău. Cum se ruga Domnul Iisus pentru genit și pentru noi s-a rugat. Să ne păzească de cel rău. Domnul să facă lucrul acesta. Haideți să venim înaintea Domnului și încă dacă este o sală de tineret, să mijlocim înaintea Domnului pentru tine, pentru tinerii bisericii. Domnul să lase protecția sa. Și apoi Domnul să vorbească, Domnul să se descopere și noi să putem să fim cu adevărat în jugul lui Hristos și să tragem pentru lucrarea Lui. Haideți să ne ridicăm în picioare și să venim înaintea Domnului.